Fericirea rămâne marele vis al vieții. Însă, adevărul este că atunci când omul știe ce trebuie să facă pentru a fi fericit, realizează că i s-a epuizat timpul numit viață. Fericirea prin respectarea soțului. Învață adevărata însemnătate a dragostei. Dragostea este o alegere. Nu este niciodată un sentiment. Este o alegere urmată de sentimente. Sentimentele urmează întotdeauna alegerea pe care omul o face la nivel cognitiv, rațional. Renunță la visul căsătoriei perfecte și lucrează pentru căsătoria bună. Nu există căsătorii perfecte pentru că nu există oameni perfecți, însă există căsătorii bune pentru că există oameni buni. Descoperă nevoile unice și personale ale soțului și încearcă să îi le împlinești. Abandonează dependența de părinți și renunță să critici rudele soțului. Dă apreciere în loc să aștepți apreciere. Abandonează lăcomia și gelozia. Salută-ți soțul cu afecțiune în loc de plângeri și pretenții. Nu încerca să schimbi soțul folosind critica sau atacul la persoană. Rezultatul unui astfel de stil de relație este adversitatea. Abandonează sindromul exagerat de prințesă, fii o soție. Roagă-te pentru răbdare și maturitate. Fericire prin iubirea soției. Fii înțelegător și amabil cu soția. Laudă-o și asigură-o de iubirea pe care o ai față de ea. Definește aria responsabilităților în familie și încearcă să te achiți de ele. Ea ține foarte mult la lucrul ăsta. Evită critica, mai ales în public. Amintește-ți zilnic de importanța lucrurilor mărunte. Pentru ea s-ar putea să fie mari. Recunoaște nevoia ei de a fi mai mult împreună. În general, soțul are nevoie doar de relație intimă. Soția are nevoie de relație. Asigură-i protecție și stabilitate. Când a fost copil, tatăl s-a ocupat de lucrul acesta. Acum s-a căsătorit, este responsabilitatea soțului. Fii sensibil la stările ei sufletești. Soția gândește emoțional. Cooperează cu soția în efortul de a îmbunătăți viața de familie. Descoperă-i dorințele și încearcă să îi le împlinești. Nu uitați, salariul este asemenea fericirii. Salariul nu este o întâmplare, ci este rezultatul unei munci constante și consistente. Salariul, asemenea fericirii, este un rezultat, un efect. Cauza este munca, efortul, conștient și perseverența. Dacă apreciați aceste învățături, crezând că sunt necesare pentru viața dumneavoastră, vă invităm să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc!